Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care le pretutindene ești și toate le plinești, Vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și sălășluiește întru noi și ne curățește pre noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pre noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău! Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pre pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea, întru credincioșia Ta, auzi-mă întru dreptatea Ta. Să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcut-o m-a să locuiesc în întuneric ca morții cei din veacuri. Mâhnit e Duhul în mine și inima mea încremenită în lăuntrul meu. Adus mi-am aminte de zilele cele de demult. Cugetat am la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Tins am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca a slăbit Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se pogoară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine mi-e nădejde. Arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește în viață, întru dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu. Fă bunătate, destârpește pe vrăjmașii mei și pierde pre toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Dumnezeu este Domnul și S-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și S-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului.
este Domnul și s-au arătat nouă. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Strălucit ai ca soarele precolina neprihăniților și ai urcat la Domnul precalea martiriului, dându-ți sufletul sub loviturile necredincioșilor. Sfinte Părinte Efrem, mare mucenice a lui Hristos, pentru aceasta ai făcut să se reverse neîncetat dumnezeiescul har, spre cei ce cu evlavie strigă către tine. Slavă celui ce ți-a dat ție putere, slavă celui ce ți-a dăruit harul tămăduirilor, slavă celui ce dă tuturor prin tine tămădui. Precolina neprihăniților te-ai întărit viețuind într-o nevoință, Părinte de Dumnezeu înțelepțite, și de acolo ai purce spre calea muceniciei. Pentru aceasta, cel ce dăruiește lumii viața, cu îndoită cunună te-a încununat, mare mucenice al lui Hristos Efrem, și te-a dăruit nouă ca-n tot locul să te avem ajutător și să te rugăm cu stăruință. Miluiește-ne pre noi cei ce te cinstim pre tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pre tine ceea ce ai mijlocit, mântuirea neamului nostru, te lăudăm, născătoare de Dumnezeu Fecioară, căci cu trupul ce lua din tine, Fiul tău și Dumnezeul nostru, prin cruce luând patimă, ne-a mântuit pre noi din stricăciune, ca un iubitor de oameni. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drept ești întru cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, întru fără de legi m-am zămislit și întru păcate m-a născut maica mea, că iată adevărul a iubit cele nearătate și cele ascunse în înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai virtuos decât zăpada mă voi albi. Auzi-l meu vei da bucurie și veselie, bucuroase oroasele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța-vă pre cei fără de lege căile tale și cine credincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucuroasă va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de-ai fi voit jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit,
Inima înfrântă și smerită Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății, prin osul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Faraon cel ce era purtat în carele de război, l-a cufundat toiagul lui Moise, cel ce i-a făcut minuni lovind în chipul crucii și despărțind marea de demult, și pre Israel cel fugărit, cel ce mergea pre picioare la mântuitoare când, pre cel ce cântă cântare lui Dumnezeu. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi! Din tinerească râvnă ai iubit frumusețea cerească și rugăciunea de taină, și îndreptându-ți pașii spre mănăstirea bunei vestiri, prin îndelungată nevoință călugărească și aprigă osteneală a muceniciei ne-ai luminat pre noi cu vestea cea bună a viețuirii și a minunilor tale, Dumnezeiescule Efrem. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi! Ca un al vieții pom neclătit, ți-ai țintuit privirea la cele de sus, răbdând cu blândețe și mărinimie chinurile cele cumplite ale martiriului. Iar cei ce te căzneau, fiind rombei morții lăuntrice, năvăleau și azvârleau în tine cu rodurile beznei și ale cruzimii, rămânând orbiți într-o împietrirea lor și nepricepând că dragostea aceeași care dă putere și lor ființă le-a dăruit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cunoscând prin făptuire și smerenia Domnului Hristos, sfintele oseminte ți-ai tăinuit în sânurile pământului, Sfinte Părinte Efremen, iar prin rugăciunile tale cele fierbinți, ai îndreptat în taină umbletele multora care porneau spre tărâmul nelegiuitei mândrii și spre adâncul păcatului. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, cu umilință cădem înaintea ta, preasfântă născătoare de Dumnezeu, căci deopotrivă suntem cuprinși de neputința sufletului și a trupului, dar tu ca una ce ești Maică și Fecioară, prin marea ta milostivire ne dăruiești izbăvire din necazuri și de multe feluri de boale. Cel ce-ai întărit dintr-un început cu pricepere cerul și ai întemeiat pământul peste ape, întărește-mă pe piatra poruncilor tale, Hristoase, că nu este sfânt afară de tine, unule iubitorule de oameni. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi, privind prea bunul Dumnezeu la veacul nostru și văzând
cât de mult ne-am înrăit și cât s-a slăbănocit firea omenească, a descoperit lumii sfintele tale moaște, mucenice Efrem cuvioase, trimis ai fost de sus să fii nouă mângâietor prin faptele tale cele minunate, iar prin tămăduiri să vindeci și să cureți fețele noastre cele mânjite de păcate și deznădăjduire. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi! Mare mucenice Efrem, să te rogi pentru noi nu înceta, înaintea Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, cel pre carele atunci când viețuiai pre pământ, l-ai văzut ascuns într-o poruncile Evangheliei, iar acum îl vezi față către față, într-o strălucire a smereniei și a dragostei sale dumnezeiești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Te-ai născut în lume la praznicul Sfintei Cruci, dintr-o dureri de maică, iar prin durerile cele de multe feluri ale răstignirii tale mucenicești, ai început a prăznui nașterea ta pentru viața cea veșnică, într-o acestea fiind preamărit de Dumnezeu, te rugăm, binecuvintează-ne, pecetluindu-ne cu semnul cinstitei cruci, ca să biruim întru dânsa cu biruință nemincinoasă. Și acum și pururea și în vecii vecinilor, amin. Prea curată Fecioară, în cuptorul patimilor celor de multe feluri, aflându-mă, către tine ridicăm glasul nostru și strigăm, prea sfântă Maică a Domnului, miluiește-ne pre noi cu darul aceluia pre care l-ai născut în chip veciorelnic. Găunos și putreț s-a făcut omul prin mâncarea din pomul cunoștinței binelui și răului. Iar tu, Părinte Sfinte Efrem, într-o sângiurile muceniciei, te-ai făcut următor al Stăpânului Hristos, tainică îmbrățișare firii omenești dăruind. Prin dumnezeiască economie, trupul tău a fost ascuns în scorbura copacului, ca nouă celor orbiți de moarte să ne fie sămânță și sevă a pomului vieții cei veșnice, cel pururea înfloritor și roditor. Focul patimilor trupești și izbândind într-o pârjolul muceniciei, ne dăruiești nouă rugăciunile tale, preacuvioase Părinte Efrem, și ne scoți din aprinderea poftelor și a multor primejdii. Cu neputință
miluiește să moară cel ce-i urmează într-o adevăr, Stăpânul lui Hristos, și într-o această putere venind în mijlocul nostru, Părinte Efrem, cu îndrăzneală mărturisim tuturor grăind, Sfântul este întru totul vii. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, închinători, ctitori și binefăcători ai Sfântului locașului acestuia. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Păcatele, veteșugurile, neputințele și sfârșierile noastre lăuntrice, le iei asupra ta, Efreme prea blândule, Părinte, și întru acest chip stai înaintea tronului Dumnezeirii, înveșmântat cu preaslăvita haină a smereniei. Pentru aceasta te rugăm să ne tămăduiești pre noi, îndulcindu-ne cu o picătură din dumnezeieștile tale haruri, ca să nu fim biruiți de mâhnirea amară care ne întâmpină pre noi în chip feluri. Tu ești tăria mea, Doamne, Tu și puterea mea, Dumnezeul meu, Tu, bucuria mea, cel ce n-ai părăsit sânurile părintelui și a noastră sărăcie, ai cercetat-o. Pentru aceasta, cum prorocul Avacum strigă către tine, slavă puterii tale de oameni iubitorule. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi, înalță pământescul meu cuget și-mi dăruiește tămăduire trupului dumnezeiescul Efrem, învrednicindu-mă și pre mine de îndulcirea milei și a părinteștii tale ocrotiri, pentru acoperământul trezviei tale. Mă păzește și fii pogorător prunciei mele cei sufletești, căci Tu însuți cunoști
că nu pot bea decât laptele cel duhovnicesc al minunilor tale, iar pentru pâinea cea coaptă, în focul nevoinței și al muceniciei tale, încă n-am dinți. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi! Preacuvioase Efreme, într-o vâltoare acestei lumi te afli, în chip tainic și leiești, într-o întâmpinare a celor ce spun înainte neputințele și boalele. Ajutorul tău e grabnic, Părinte, și pre nimeni nu treci cu vederea din cei ce se roagă cu credință, ci cu bună mireasmă atămăduirilor îi îndrepți către împărăția cerurilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cunoști firii omenești slăbiciunea și știind dintr-un pusnicească nevoință cât poate fi de adâncă și de cumplită mâhnirea deznădăjduirii, dai grabnic ajutor celor doborâți de întristare, biruindu-l încă o dată împre cel ce arunca sămânța morții și e protrivnicul neamului omenesc. Și acum și pururea și în vecii vecinilor, amin, a lui Dumnezeu preasfântă Maică, fii milostivă nouă și stârpește deznădăjduirea sufletelor noastre și bicurându-ne în inim dar și pricepere spre a vedea cât de mare e taina prin care Dumnezeu Fiul om s-a făcut pentru mântuirea neamului omenesc. Pentru ce m-ai lepădat de la fața ta, cela ce ești lumină neapusă, și m-a acoperit pre mine ticălosul, întunericul cel vrăjmaș, ci te rog întoarce-mă și la lumina poruncilor tale îndreptează căile mele. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi! Vindecând de multe suferințe și de nenumăratele boli, toate durerile noastre le iei asupra ta, Părinte Efreme, înmulțind în acest chip durerile tale mucenicești, dar biruindu-le prin dumnezeiasca putere a învierii, nu înceta să ne încredințezi spre noi de mila ta cea mare, ca să nu fim covârșiți și biruiți de deznădejdea noastră, cea de toate zilele. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi! Plecat-o ți-ai cugetul înaintea voii lui Dumnezeu, chinuitorii tăi s-au apropiat de tine cu tăciunele ce l-a prins. Iar atunci când ei fiind turbați de cruzime, ți l-au înfipt în pântece, întru potirul durerilor tale, prea dulcele Iisus a revărsat în vinul cel nou, care se dă tuturor celor care râvnesc ca se adăpa din taina cea mare a dragostei și a smereniei dumnezeiești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, neacuvioase mucenice Efrem,
primind în pântecele tău tăciunele ce l-a prins al necredincioșilor, ai plinit iubirea vrăjmașilor și lăcrimând pentru chinuitorii tăi, ai cerut pentru ei iertare de la Dumnezeu, ca unice sunt fii ai Evei celei ce morții s-au supus. Pentru aceasta îndrăznim a striga, miluiește-ne pre noi neputincioșii în dar, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Strămoașa s-a atins de lemnul cunoștinței, binelui și răului, iar mâna ei nu s-a mai aprins de focul cel duhovnicesc, ci doar a căpătat în dar făgăduința întrupării lui Dumnezeu. Izbăvire am dobândit prin Maica Fecioară, care a neprihănit l-a purtat în pântece și l-a născut pre Fiul lui Dumnezeu, întru a cărui mână sunt focul și jitnițile învierii. Iartă, Mântuitorule, că multe sunt ale mele fără de legi, și te rog, ridică-mă dintr-o adâncul răutăților, căci către tine am strigat, auzi-mă, Dumnezeul mântuirii mele. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi. Mulțimea metehnelor noastre, suflete și a bolilor trupești, o vindeci cu vioase, Părinte, prin mulțimea ranelor și a suferințelor tale sfințite, și picurând sămânța sângiurilor și a sudorilor tale mucenicești, în ogorul cel sterp și secetos al inimilor noastre ne îndulcim, mulțumindu-ți-e pentru revărsarea binefacerilor tale. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi. Cu bucurie și încredințare ai adus celui închis în temniță și cu puterea harului dumnezeiesc și a smereniei ai luat asupra ta orice învinuire, arătându-ne că ești cu adevărat următor al blândului Hristos, cel care a luat asupra sa păcatele noastre și care din nemărginită dragoste pentru om pre cruce a întins brațele sale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, trecând peste valul cel învolburat al acestei vieți, ai ajuns la țărmul cel pururea viitor al împărăției preasfintei treim dumnezeiescule Efrem. Dar auzind suspinurile și rugăciunile noastre, vii de grab să ne slujești, cei care nu suntem vrednici să sărutăm nici urma picioarelor tale. Și acum și pururea și în vecii vecinilor, amin. De negura cea întunecată a păcatelor mele sunt cuprins, iar mâhnirea cea amară îmi otrăvește sufletul meu. De aceea, preasfântă, născătoare de Dumnezeu, cad înaintea ta și te rog, ridică-mă și pre mine într-o nădejdea cea bună a milei tale. Pilda de smerenie te-ai făcut.
se freme, căci pentru întărirea noastră într-o credință ai economisit multe feluri de minuni și până astăzi nu te-ai scârbit de noi, cei ce suntem atât de zăbavnici într-o faptă cea bună. Ajută-ne, preacuvioase Părinte Efrem, ca prin credință și nădejde bună să dobândim ajutorul tău cel de sus și într-o acest chip să biruim mulțimea supritorilor și a cumplitelor învolburări ale acestei lumi. Învățându-ne să fim cu luare aminte și recunoștință, ne izbăvești de nesimțirea cea sufletească și de împietrirea cea învârtoșată a mândriei, preacuvioase mucenice Efrem, pentru aceasta te rugăm să vechezi în toată vremea asupra noastră și luminându-ne cugetele cu raza smereniei, ridică-ne pentru lucrarea Evangheliei. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, închinători, ctitori și binefăcători ai Sfântului Locașului acestuia. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Și a pătimirilor mucenicești, le-ai purtat preumerii tăi, precum o cruce, Părinte Efrem, și ai urmat Stăpânului Hristos, cel ce-a luat asupra sa toată neputința, pătimirea și toată osânda păcatelor noastre. E.
aminte, pace tuturor și Duhului tău, cinstită este înaintea Domnului moartea cuviosului lui, ce voi răsplăti Domnului pentru toate câte mi-a dat mie. Cinstită este înaintea Domnului moartea cuviosului lui. Cinstită este înaintea Domnului moartea cuviosului lui. În înțelepciune din Epistola către Romani a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Știm că Dumnezeu toate le lucrează spre binele celor ce-L iubesc pe El, al celor care sunt chemați după voia Lui, căci spre cei pe care i-a cunoscut mai înainte i-a și hotărât să fie asemenea chipului Fiului Său, ca El să fie întâi născut între mulți frați, iar pe care i-a hotărât mai înainte pre aceștia i-a și chemat, și pre care i-a chemat pre aceștia i-a și îndreptat, iar pre care i-a îndreptat pre aceștia i-a și mărit. Ce vom zice deci la acestea? Dacă Dumnezeu e pentru noi, cine este împotriva noastră? El care le preînsuși Fiul Său nu l-a cruțat, ci l-a dat morții pentru noi toți, cum nu ne va da oare toate împreună cu El? Cine va ridica fără împotriva leșilor lui Dumnezeu? Dumnezeu este Cel care le îndreptează. Cine este Cel care le osândește? Hristos, Cel care le-a murit și mai ales care a înviat, care este și de-a dreapta lui Dumnezeu, care mijlocește pentru noi. Cine ne va despărți pre noi de dragostea lui Hristos? Necazul sau strâmtorarea sau prigoana sau foametea sau golătatea sau primejdia sau sabia? Precum este scris, pentru tine suntem omorâți în toate zilele, socotiți am fost ca niște oi de junghiere. Dar întru toate acestea suntem noi mai mult decât biruitori prin acela care ne-a iubit. Căci sunt încredințat că nici moartea, nici viața, nici îngerii, nici stăpânile,
nici puterile, nici înălțimea, nici adâncul și nici o altă făptură nu va putea să ne despartă pre noi de dragostea lui Dumnezeu, cea întru Hristos Iisus. Pace ție, cititorule, și Duhului tău, aliluia, aliluia, aliluia. Înțelepciune drept, să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie, de la Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte! În vremea aceea a stat Iisus în loc șez și mulțime multă de ucenici ai săi și mare mulțime de popor din toată Iudeea, din Ierusalim și de pe țărmul Tirului și al Sidonului, care veniseră ca să-L asculte și să se tămăduiască de neputințele lor. Și cei chinuiți de duhuri necurate se vindecau, și toată mulțimea căuta să se atingă de el, că putere ieșa din el și vindeca pe toți. Și el, ridicându-și ochii spre ucenicii săi, zicea: fericiți sunteți voi, cei săraci, că a voastră este împărăția lui Dumnezeu. Fericiți sunteți voi care flămânziți acum, căci vă veți sătura. Fericiți cei ce plângeți acum, căci veți râde. Fericiți veți fi când vă vor urâ pe voi oamenii și vă vor izgoni dintre ei și vă vor batjocori și vor lepăda numele vostru ca un rău din pricina Fiului Omului. Bucurați-vă în ziua aceea și vă veseliți, căci iată, plata voastră multă este în ceruri. Slavă ție, Doamne!
și Fiului și Sfântului Duh. Pentru rugăciunile cuviosului tău Efrem milostive, curățește mulțimea greșale vecilor, amin. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu milostive, curățe mulțimea greșelor noastre. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, curățește fără de legile noastre. Călăuză fă-te nouă, Părinte Efrem, ca prin rugăciunile și ajutorul Tău să biruim toate învolburările lumești și și să dobândim în credința cea smerită a necuprinsei milostivirii a Lui Dumnezeu. Mântuiește, Dumnezeule, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Cercetează lumea Ta cu milă și cu îndurări, înalță fruntea ortodoxilor creștini și trimite peste noi milele Tale cele bogate. Pentru rugăciunile preacuratei, prea binecuvântatei, slăvitei stăpânei noastre de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstitei și de viață făcătoarei cruci, cu ocrotirile cinstitelor cereștilor netrupeștilor puteri, pentru rugăciunile cinstitului slăvitului proroc, înainte mergătorului și botezătorului Ioan, și ale tuturor sfinților proroci, ale sfântului apostol Andrei și ale tuturor sfinților, slăviților și întru tot lăudaților apostoli, ale celor între sfinți, părinților noștri, și ai lumii mardascăli și ierarhi,
Vasile cel Mare, Grigorie, Cuvântătorul de Dumnezeu și Ioan Gură de Aur, ale Sfinților Atanasie, Chiril, Ioan cel Milostiv, Evlogie și ale Sfântului Mucenic Petru, Patriarhii Alexandriei, Nifon, Patriarhul Constantinopolului, Nifon, Episcopul Constanțianei, Haralambie, Antipa, Policarp, Elefterie și Ignatie, Teoforul. Sfințiții mucenici Nicolae, Arhiepiscopul Mirelor Lichiei și Spiridon al Trimitundei, făcătorii de minuni. Fotie, Patriarhul Constantinopolului, Marcu Evgenicul, Mitropolitul Efesului, Grigorie Palama, Ignatie Brancianinov, Tihon de Zadonsk, Teofan Zăvorâtul, Dimitrie al Rostovului, Luca al Crimeei, Ioan Maximovici, Nectarie din Eghina, Dionisie al Zachintului, Nicolae Velimirovici, Calinic Cernicanul, Iosif cel Nou de la Partoș, Iosif Mărturisitorul din Maramureș, Iorest și Sava Mărturisitorii, Mitropoliții Ardealului, Teotim și Bretanion al Tomisului, Leontie de la Rădăuți, Ghelansie de la Râmeți, Antimi Virianul, Teodosie de la Bras, Sfințitul Mucenic, Grigorie Dascălul, Mitropolitul Țării Românești, Dosoftei și Varlam, Mitropoliții Moldovei, Pahomie de la Gledin și ale tuturor sfinților, sfințiților ierarhi, ale Sfântului Întâiului Mucenic și Arhidiacon Ștefan, ale Sfinților Mucenici Gheorghe, Purtătorul de Biruință, Dimitrie, Izvorătorul de Mire, Teodor Tiron, Teodor Stratilat, Mina, Ioan Rusul, Ioan cel Nou de la Suceava, Ioan Valahul, Oprea, Sava de la Buzău, Filip Zotic Atal, Camasis și Filip, Prof, Tarah și Andronic, Epictet și Astion, Emilian, ale preoților mărturisitori Moise, Măcinic și Ioan din Galeș, ale voievodului martir Constantin Brâncovianu, ale fiilor săi Constantin, Ștefan, Radu și Matei, și ale sfetnicului Ianache, ale sfinților 40 de mucenici care au pătimit în iezerul Sevastiei Armeniei, ale sfintelor mucenițe Tecla, Varvara, Paraschievi, Ecaterina, Anastasia, Tatiana, Tomaida, Agnia, Cristina, Marina, Irina, Filofteia, Ateniana, Filofteia de la Curtea de Argeș și ale tuturor sfinților, bunilor, biruitori, mucenici și mucenițe, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, Antonie, Eftimie, Sava, Onufrie, Pimen, Pamvo, Zosima, Amona, Ioan Colov, Ioan Sinaitul, Scărarul, Petru Damaschin, Ioan Damaschin, Isaac Sirul, Efrem Sirul, Sisoie, Pahomie, Macarie, Egipteanul, Macarie, Alexandrinul, Gerasim, Hariton, Varsanufie și Ioan, Dorotei, Simeon, noul teolog, Maxim, Mărturisitorul, Grigorie, Sinaitul, Atanasie, Petru, Siluan, Maxim, Capsocalivitul, Nil, Izvorătorul de Mir, și Nicodim, Aghioriții, Serafim de Sarov, Nil Sorski, Ioan din Kronstadt,
Iona de la Odessa, Iov și Amfilohie de la Pociaiev, Antonie și Teodosie de la Pecerska, Ambrozie de la Optina, Serghie de Radonej, Teofil cel nebun pentru Hristos din pustia Chitaiev, Alexandru din Svir, Patapie, Grigorie de Capolitul, Nicodim cel Sfințit, Dimitrie cel Nou, Visarion și Sofronie, Ioan Casian și German, Ioan și Paisie de la Neamț, Daniil Sihastru de la Voroneț, Silila, Paisie și Nathan de la Sihăstria Putnei, Ioan de la Prislop, Antonie de la Iezeru Vâlcea, Antipa de la Calapotești, Vasile de la Poiana Mărului, Gheorghe de la Cernica, Rafael și Partenie de la Agapia, Ioan de la Râșca, Onufrie de la Sihăstria Voronei, ale cuvioaselor maicilor noastre, Pelagia, Teodosia, Anastasia, Evpraxia, Fevronia, Teodula, Eufrosina, Maria Egipteanca, Maria, nepoata cuviosului Avramie, Taisia, Scolastica, Nona Domnica, Teodora din Alexandria, Teodora de la Sih la Parascheva, și ale tuturor preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri și ale cuvioaselor noastre maici, ale binecredinciosului voievod Ștefan cel Mare și Sfânt, ale cuviosului mucenic Efrem, făcătorul de minuni, a cărui pomenire o săvârșim, ale sfinților și dreptilor, dumnezeieștilor părinți Ioachim și Ana, și pentru ale tuturor sfinților tăi, rugăm-ne mult milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoși, care ne rugăm ție și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește, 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 Doamne, miluiește. Cu mila și cu îndurările și cu iubirea de oameni, ale unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, cu preasfântul și bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De pogorârea lui Dumnezeu, focul s-a rușinat de demult în Vavilon. Pentru aceasta tinerii în cuptor cu picioare sprinteneni, ca într-o grădină veselă dănțuiau cântând, bine este cuvântat Dumnezeul părinților noștri. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi. Mireasma cea duhovnicească a moaștelor tale se revarsă în toate mădularele firii omenești, ca o sevă dătătoare de viață, alungând din inimile noastre stricăciunea necredinței, dăruindu-ne nouă
tămăduire trupească, întărește-ne pre noi, preacuvioase Părinte, ca prin harul lui Hristos să rodim mugurul gândului smerit și al chipului de pocăință. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi, purtând haina cea monahicească, te-ai înveșmântat cu harul smereniei lui Hristos, Părinte Efrem, și-ndru acest chip lucrând multe nevoințe puznicești, l-ai biruit pe vrăjmașul cel mândru și pismătăreț al firii omenești, iar cel a cărui viață este smerenia, cunoscându-te întru plecarea cugetelor tale, ți-a dăruit și osteneli mucenicești și te-a învrednicit să bei un strop din amarul pe care el a băut întreg în grădina Ghețimani. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, purtător al crucii și al florilor, neprihănirii te-ai arătat, Dumnezeiescule Efrem, iar ostenelile tale monahicești ți s-au făcut înainte mergătoare ale caznelor mucenicești. De aceea ne închinăm înaintea ta ca unuia ce ești, vestitor al veșniciei și rod prea luminat al învierii Domnului Hristos, și acum și pururea și în vecii vecinilor. Amin. Jugul beteșugurilor celor de multe feluri îl purtăm asupra noastră, Preasfântă Fecioară, pentru aceasta cu lacrimi, căzând înaintea ta, te rugăm să ne întărești pre noi, să ne dăruiești răbdare, iar la vremea cuvenită, să ne mijlocești și de plină vindecare, prin darul Fiului Tău și Dumnezeului nostru. De șapte ori nebunește a încins tiranul haldeilor cuptorul pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar văzându-i mântui spre aceștia, dintr-o putere mai mare a strigat, Prefăcătorul și Mântuitorul, tineri binecuvântați-l, preoți lăudați-l, popoare prea înălțați-l întru toți vecii. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi. Nu încete să îmbrățișezi suferința întregii lumi, iar prin căderile și neputințele noastre, rănile tale mucenicești se înnoiesc întru dragostea cea nemincinoasă a Evangheliei sale, ei asupra ta sluținia păcatelor și a bolilor noastre, și te-a răstâlcit și fără de frumusețe tu, cel care te-ai făcut prea frumos, prin harul cel îndumnezeitor al preasfintei treimi. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi. Multe lacrimi se îndreaptă înspre tine, Părinte Efrem, și pre niciuna nu o treci cu vederea, ci în chip tainic ori adeverit dăruiești tuturor tămăduiri,
mângâiere și îndreptare. Ridică-ne cuvioase, mucenice Părinte, și ne întărește lucrarea poruncilor dumnezeiești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, om încărcat de roadele sfintelor rugăciuni. Ne ești Părinte Efreme și toți câți ne-am întins mâinile spre ramurile sfințeniei tale, am gustat după a noastră măsură din rodul veșniciei, iar dorul poftelor lumești ni s-a împuținat și veștejit, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Nădejde am dobândit, prea curată Fecioară, căci milostivirea ta cea de Maică ne învăluie pre toți în chip tainic, care ne închinăm celui ce s-a născut dintr-o tine cu trup, Domnul și Mântuitorul Iisus Hristos, Dumnezeu și omul. Spăimântatu-s-a de aceasta cerul și marginile pământului, că Dumnezeu s-a arătat oamenilor cu trup, și pântecele tău s-a făcut mai încăpător decât cerurile, pentru aceea pretine născătoare de Dumnezeu, începătorile cetelor îngerești și omenește mărim. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi, sfințit ai locurile prin care ai trecut prea cuvioase, și toată firea necuvântătoare s-a umplut de mireasma harului Duhului Sfânt, care odihnește întru tine din belșug. Ridică-ne și pre noi din nesimțirea sufletească și din stricăciunea bolilor trupești, împărtășindu-ne din darurile cele bogate, care se fac lucrătoare prin sfințitele tale rugăciuni. Sfinte mucenice Efrem, roagă-te pentru noi, putere prea strălucită, ne vestește lemnul crucii, căci toată minciuna se surpă prin razele lucrării, și cei ce bolim cu mândria, cea dintr-o început a strămoșilor din tâi, suntem vădiți de lucrarea adevărului, cea care pătrunde până la încheietura sufletelor. Preacuvioase Părinte Efrem, roagă-te pentru noi, într-o puterea și smerenia adevărului, care este însuși Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prin mândrie dobândesc părtășie cu vrăjmașul firii omenești, însă prea bunul stăpân a îmbrățișat pentru noi moartea și, ridicându-se prin înviere, ne-a ridicat și pre noi către veșnicele locașuri și, dăruindu-ne slobozenie într-un dragostea sa cea nepieritoare și nemărginită, Sfinte Efrem, luminează-ne pre noi cu slava nevoințelor tale, ca să fim vrednici să gustăm măcar și puțin din rodul smereniei tale. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin.
prin amăgire a voii strămoașa, să guste în dumnezeirea, însă adobândind numai amarul cunoștinței, dintr-o care buzele ei s-au veștejit, dar prin întruparea Fiului lui Dumnezeu, dintr-o tine, Fecioară și Maică, am dobândit focul cel viu, trupul și sângele Mântuitorului Hristos. Vrednică ești cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită far de asemănare decât se Dumnezeu, cuvântul ai născut pre tine cu adevărat născătoare Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne, Ți-auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru tot sufletul creștinesc, cel necăjit și întristat, care are trebuință de mila și ajutorul lui Dumnezeu,
pentru apărarea țării acesteia și a celor ce viețuiesc întrânsa, pentru pacea și buna așezarea întregii lumi, pentru cei trimiși, pentru cei ce sunt în călătorie, pentru mântuirea și ajutorul celor care cu osârdie și cu frică de Dumnezeu se ostenesc și slujesc, părinți și frații ai noștri, pentru tămăduirea celor ce zac în boli, pentru odihna, ușurarea, iertarea păcatelor și fericita pomenirea tuturor celor care mai înainte s-au mutat într-o dreapta credință, părinți și frații ai noștri drept măritori, care odihnesc aici și pretutindeni, pentru izbăvirea celor robiți, pentru frații noștri care sunt în slujbe și pentru cei ce slujesc și au slujit în sfânt locașul acesta, să zicem. Doamne, ești, Doamne, milu, ești, Doamne, milu, ești. Încă ne rugăm ca să se păzească sfânt locașul acesta, țara noastră și toate orașele și satele, de boli, de foamete, de cutremure, de potop, de foc, de sabie, de năvălirea altor neamuri asupra noastră, și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, blând și les neiertător, să ne fie nouă bunul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru, să îndepărteze și să împrăștie toată mânia care se pornește asupra noastră, și să ne izbăvească pe noi de mustrarea Lui cea dreaptă care este asupra noastră, și să ne miluiască pe noi. Doamne, pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, și milostive, Stăpâne, milostiv fi față de păcatele noastre, și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești
și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înțelepciune binecuvintează. Slavă ție, Hristoase Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Părinte, binecuvintează. Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale sfinților preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, cu rugăciunile Sfântului Sfințitului Mare Mucenic Efrem, ale sfinților și drepților dumnezeieștilor părinți Ioachim și Ana și ale tuturor sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Preacuvioase mucenice Efrem, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Dumnezeiescule părinte Efrem, suferințele neștiute ale sufletului și durerile cele multe ale trupului mă împing în învolburarea mâhnirii și de aceea, știindu-te grabnic ajutător, îmi îndrept spre tine puțina mea nădejde și credință. Tu însuți cunoști ce este adâncul singurătății și al pustiirii, de aceea te rog să-mi vii într-o întâmpinare și să-mi mijlocești tămăduire sufletului și trupului. Sfinte mucenice al lui Hristos, sfârșierile mele sufletești și amărăciunile agonisite, din necunoașterea lui Dumnezeu mă copleșesc cu bezna lor. Dar dacă moartea a biruit sufletul și trupul meu, prin rugăciunile tale, Sfinte, primește acest întuneric și aruncă în el semințele cele de lumină ale evanghelicieștilor porunci. Ridică-mă și întărește-mă, Sfinte Efrem, într-o faptă bună cea lucrătoare, ca să mă învrednicesc de sfintele taine ale lui Hristos și astfel să dobândesc tămăduire de plină și putere duovnicească pentru a pune începutul cel bun. Amin.